Doamnelor și domnilor, bun găsit la știri, sunt Iulia Pop, iată care sunt titlurile ediției. Atmosfera tensionată de la ghișeu a determinat pe primarul Timișoarei Gheorghe Ciuhandu să-l tragă la răspundere pe directorul Direcției Fiscale Adrian Bodo. Edilul șef îi reproșează că nu a gestionat bine situația. Anul viitor, la Timișoara va începe să prindă contur un proiect de 20 de milioane de lei, un institut de afaceri și inovare în sectorul IT. Se anunță noi locuri de muncă și șansa dezvoltării afacerilor. Au adus pe lume un copil, însă bucuria lor este acum umbrită de surprizele neplăcute care le așteaptă la locul de muncă. Potrivit unui sondaj realizat de Insomar, doar 28% dintre mame știu care le sunt drepturile. A fost a treia zi de înghesuială și de nervi pentru timișoreni, dar și motiv de dispută între primarul Timișoarei și directorul Direcției Fiscale. Totul din cauza situației create la ghișeele instituției. Oamenii somați să facă dovada că și-au încheiat polițele de asigurare obligatorie a locuinței, au stat ore în șir la cozi interminabile ca să scape de amenda de 500 de lei. A trecut peste număr și a intrat peste alt număr. Aici, domnule. Poți să ai, domnule. La ora 6 dimineața am fost. Trebuie să iei alt număr. Aceasta este atmosfera care l-a determinat pe primarul Timișoarei să-l tragă la răspundere pe directorul Direcției Fiscale. Înștiințările care s-au trimis s-au făcut, zic eu, foarte neprofesionist, fără număr de înregistrare, fără semnătură. Textul a fost foarte echivoc. Mulți au înțeles că trebuie să meargă la notar. Puteam pe zona asta să fac o informare pur și simplu că nu există asigurări, să nu cer nimănui să aducă facultativele și să amendez pe toată lumea. Și cu ocazia asta aș fi generat probleme mult mai mari. Am atras atenția, am arătat comentarii de presă și m-am delimitat de acest mod de acțiune, care mi s-a părut, să zic așa, pompieristic. Eu nu mi-am dorit ca funcționar public să creez un dezastru în lanț, chiar dacă noi, ăștia de aici, va trebui să desfășurăm un volum de muncă enorm. Primarul i-a solicitat directorului de la Direcția Fiscală a municipiului Timișoara rezolvarea cât mai rapidă a situației. Îmi însușesc criticile aduse de domnul primar și am să caut pe viitor să mă comport mai bine decât am făcut-o până acum și mi-asum responsabilitatea pentru această acțiune personală. Timișorenii pot evita aglomerația de la ghișeele Direcției Fiscale dacă trimit dovada că și-au încheiat polița obligatorie de asigurare a locuinței prin poștă la adresa Bulevardul Mihai Eminescu 2B sau pe mail la office@dfmt.ro. Discutăm despre acest subiect cu jurnalistul Adrian Adam. Bună seara! Bună seara, Iulia! Ai văzut ce s-a întâmplat și schimbul de replici între cei doi? Ce părere ai despre toată această poveste? Sigur că toată chestiunea aceasta era clar că se va întâmpla în momentul în care au fost expediate cele 140.000 de scrisori către timișoreni. Evident că a creat panică această situație. Am înțeles că, de fapt, a fost o somație din partea societăților de asigurări trimisă prin Curtea de Conturi către municipalitate, firmele care doreau să-și asigure fondurile de pe urma acestei asigurări obligatorii. Da, iată reacția din amendă domnului... intră și în conturile municipalității și poate puțin, de aceea cam a fost... 20% din suma aceea. Însă, sigur că reacția a fost exagerată, probabil, din partea Direcției Fiscale, modul în care s-a procedat, poate că un anunț în presă în care li se spunea cetățenilor că ar fi cazul să trimită acele asigurări obligatorii sau facultative prin poștă sau pe mail, ar fi fost mai adecvat. Bun, dar de ce o reacție acum din partea primarului Gheorghe Ciuhandu în condițiile în care se știa toată această procedură? Asta nu putem ști care a fost bucătăria internă, cine pe cine a informat sau dacă a fost informat primarul de acest demers. Se știa că urmau să fie trimise notificări și că oamenii vor trebui să facă dovada încheierii. Asta nu știm dacă a fost informat primarul. Din ce spune dânsul, pare că nu știa despre modul ăsta, că vorbește despre forma în care s-au făcut, că nu erau semnate, erau nedatate și așa mai departe. Deci de aici înțeleg că l-a luat prin surprindere această chestiune. Evident, este un an electoral, urmează în iunie alegerile, este o acțiune care nu l-ajută pe primar nici într-un fel, e clar. Dar nu este oare un exercițiu de imagine în condițiile în care acum apare ca un salvator al celor care poate sunt de atâtea poate fi interpretat și așa, evident, ca și un efort de a se delimita de o acțiune nepopulară a directorului Direcției Fiscale. Am înțeles. Acum, în această situație, după tot circul și toți nervii de pe horurile Direcției Fiscale, ce ar trebui să facă Adrian Bodo? Adrian Bodo, nu știu dacă ce ar trebui să facă, este opțiunea lui dacă rămâne sau pleacă din această funcție. Eu mă îndoiesc că va
va demisiona. El este acoperit de lege în orice caz. Este vorba despre o responsabilitate a direcțiilor fiscale din primării să amendeze pe toți cetățenii care nu fac dovada că au o asigurare obligatorie pentru locuința în care stau. Deci, din punct de vedere legal, este acoperit. Că a făcut acest lucru într-o formă, cum se spune, exagerată sau nepopulară, este o altă discuție. Dar el nu are răspundere politică față de cetățeni. Adrian Adam, mulțumesc pentru prezența în jurnalul Analog TV. Noi mergem mai departe. O soluție născută în sediul din Timișoara al unei corporații din domeniul telecomunicațiilor a ajuns la Biroul European pentru Brevete. Despre ce este vorba și cine este inventatorul, vă arătăm imediat în jurnal. Viitorul sună bine, cel puțin în domeniul IT. Se anunță noi locuri de muncă și șansa dezvoltării afacerilor. Anul viitor la Timișoara va începe să prindă contur un proiect de 20 de milioane de lei. Un institut de afaceri și inovare în sectorul IT. De fapt, ne poate răspunde că e lucrarea dintre. Cel puțin 100 de oameni își vor găsi un loc de muncă în prima parte a proiectului. Apoi companiile își vor aduce proprii angajați în cele aproape 70 de birouri nou-nouțe. Pe o suprafață de 6.000 de metri pătrați, clădirea organizată pe 4 nivele va fi disponibilă atât pentru investitorii străini din IT, cât și pentru cei autohtoni. Avem firmele britanice în acest sector IT care au găsit în România o forță de muncă foarte calificată și foarte bună pentru a dezvolta IT. Lucrările de construcție vor începe în această vară, după ce va fi stabilită firma care se va ocupa de ridicarea imobilului. Investiția de aproape 20 de milioane de lei se realizează din bugetul local și din fonduri europene. Investiția totală din jur de 19 milioane de lei, din care neeligibile sunt vreo 6 milioane, restul sunt cheltuieli care vin finanțate prin fonduri europene. Pentru a închiria un spațiu, investitorii vor plăti între 12 și 40 de lei pe lună pentru fiecare metru pătrat. Institutul urmează să fie gata în iulie 2013. Cine spune că inginerii noștri care lucrează în multinaționale nu fac decât să implementeze soluții create de alții, se înșeală amarnic, o dovedește un timișorean, inginer de meserie, cărui idee a ajuns la Biroul European pentru Brevete. Dacă propunerea sa va fi patentată, ar putea fi folosită mai departe de specialiștii din țară sau chiar din străinătate. Soluția născută în sediul din Timișoara al unei corporații din domeniul telecomunicațiilor este rezultatul unei munci de 2 ani. Ideea ne-a venit încercând să găsim o soluție la problema clienților noștri. În mare parte au fost implicați români. Concret, în momentul în care ne uităm pe telefonul mobil la un film și descărcăm un fișier, lățimea de bandă devine insuficientă, iar videoul este redat, sacadat. Soluția propusă de Andrei vine tocmai în întâmpinarea acestei probleme. În stânga, cazul actual, fără garantarea resurselor, iar în dreapta, cazul pe care noi îl putem oferi pe viitor, cu o garantare resurselor. Vedem în stânga, imaginea aproape s-a blocat, este vizibil afectată, în dreapta, fără niciun fel de probleme, totul este perfect. În ce constă de fapt inovația propusă de inginerul timișorean? Am luat niște echipamente care în mare parte existau pe piață, sunt echipamente comerciale. Le-am pus cap la cap într-un mod nou, le-am configurat într-un mod total nou și prin această nouă configurare putem să oferim acest QoS dinamic pentru servicii video real-time, care este un lucru nou pentru LTE. Andrei Rusan are 30 de ani, a fost student al Universității Politehnica din Timișoara, a studiat la ULU Politehnic, dar a fost și lector la școli de învățământ superior din Finlanda și Italia. S-a întors însă în țara natală pentru a pune în practică aici tot ceea ce a învățat. M-am întors în România pentru că am crezut că pot să realizez și aici ce pot să realizez și în altă parte. Adică eu cred că cine vrea să realizeze ceva poate să facă acest lucru. O carieră de succes se construiește în timp, cu pași mărunți, dar siguri. Acesta este mesajul pe care l-au primit studenții timișoreni de la Experți în Business. Tinerii s-au întâlnit timp de aproape o săptămână cu oameni de afaceri și au încercat să fure câte puțin din succesul lor. Cu experiență de aproape 17 ani la cârma uneia dintre cele mai importante multinaționale din vestul țării, Dan Bedros le-a împărtășit tinerilor aflați pe băncile facultății secretul reușitei lui. Primul rând de competența să nu-și neglijeze nivelul profesional, pentru că în final trebuie să navighezi pe o piață și pe o mare destul de complicată, iar dacă nu știi să navighezi, ești dezavantajat. Curajul este de asemenea esențial pentru cei care vor să iasă în față. Tinerii ar trebui să profite de șansa de a lucra la nivel internațional, dar să nu se arunce cu capul înainte în lansarea de noi afaceri. În general să meargă într-o echipă, să nu riște de unul singur, pentru că contează foarte mult ca primii pași care îi faci să fie niște pași controlați, siguri, să nu te demobilizeze în viitor.
Studenții care au luat parte la lecția de business dată de Dan Bedros au plecat acasă cu un bagaj încărcat de sfaturi utile. Să încercăm să prindem experiență în companii, în multinaționale și apoi să vedem dacă reușim să dezvoltăm pe propriile noastre puteri. Cred că trebuie să reușești tu pe picioarele tale proprii să avansezi în carieră decât să te împingă cineva de la spate. Pe scurt, principalul sfat pe care omul de afaceri Dan Bedros îl dă studenților este să lucreze cel puțin 2 ani într-o multinațională înainte de a se aventura în afaceri proprii. Orice multinațională, în primul rând, e o școală, pentru că are reguli, are proceduri, are experiență. Timișoara va avea un mall cultural. Filarmonica Banatul vrea să investească 10 milioane de euro într-un proiect unic în țara noastră. Îmi va arăta mallul cultural. Vedeți mai târziu în jurnal. Vremurile în care elevii învățau să scrie sau să socotească pe tabla clasică sunt treptat șterse cu buretele de noile tehnologii. În școlile din Timișoara, tabla inteligentă și-a făcut loc în sute de clase și este folosită la majoritatea orelor, chiar și de către cei mai mici dintre elevi. 10.000 de lei costă fiecare sistem interactiv de tip touchscreen. În clasa 1, elevii au deja experiență în folosirea tablei inteligente. S-au obișnuit de mult să interacționeze cu personajele colorate, care le pun întrebări sau să proiecteze pe tablă ce au scris în propriile caiete. Îmi place că doamna poate să pună fișa și să ne arate. E colorată, e educativă și e distractivă. Îmi place că putem să ne jucăm pe ea. Sunt multe lucruri inteligente pe ea și doamna ne arată pe ea lucrurile care sunt mai grele pentru noi. Tablile normale nu difuzează ceva, pentru că doamna ne poate arăta ce trebuie să facem. Normal că este zice tabla inteligentă. Compusă dintr-un panou, un calculator și un proiector, tabla interactivă le dă o mână de ajutor și cadrelor didactice, care au învățat odată cu elevilor să se adapteze noilor tehnologii. Copiii se simt bine, se simt că se joacă, dar în același timp prin joacă învață și trebuie să fim în pas cu tehnologia. Îmbin întotdeauna metodele tradiționale cu cele moderne. Culoarea, forma, rapiditatea și interactivitatea sunt principalele caracteristici care dotează tablele cu inteligență. În Timiș există aproximativ 200 de astfel de table, cifrele situând județul nostru în topul regiunilor cu cele mai multe astfel de dotări. Preocuparea cea mai multă este într-o zonă a ciclului primar-gimnazial, pentru că și facilitățile care le oferă tabla sunt unele deosebite. Îi încurajează la creativitate, la a fi creativi, la inovativitate. Bravo! Pentru a le deschide elevilor apetitul spre dezvoltarea de aplicații pe astfel de instrumente, în județul Timiș se organizează anual un concurs național care îi premiază pe juniorii specialiști ai tablei interactive. Au adus pe lume un copil, însă bucuria lor este acum umbrită de surprizele neplăcute care le așteaptă la locul de muncă. Întoarse din maternitate, unele mame găsesc postul desființat, primesc un job inferior sau salariul le este micșorat. Totul se întâmplă din cauza că multe dintre ele nu știu de existența legilor care să le protejeze împotriva acestor situații. Ba da, ba nu, ba da. Manu. Ecaterina Rădoi avea un loc de muncă stabil înainte de a deveni mamă. Lucra ca inginer electronist de un an și jumătate. În 2006 a rămas însărcinată cu primul copil. La o diferență de 2 ani a venit pe lume cel de-al doilea micuț. A avut dreptul legal la 4 ani de concediu pentru creșterea copiilor. După terminarea perioadei de maternitate, s-a întors la serviciu. La 3 zile postul său a fost desființat, iar femeia a trimisă în șomaș fără nicio explicație. Mi-am făcut treaba tot timpul și n-am înțeles de ce. Bănuiesc că pentru ei, după 4 ani de stat acasă, eram ca un nou angajat. S-au schimbat proiectele, trebuie să îi ca și când îi pregăti din nou un om. Lipsa de informare a mamelor este una dintre cauzele care duc la discriminarea acestora la locul de muncă. Conform unui sondaj realizat de Insomar, doar 28% dintre mame știu că pot beneficia de ore libere plătite de angajator pe perioada sarcinii și a îngrijirii minorilor pe o perioadă de până la 5 ani. Mai mult, conform legii, mamele au dreptul la reducerea legală cu o pătrime a timpului de muncă pentru aceeași perioadă. Avem legi care să o protejeze categoric, nu au voie. Timp de 6 luni postul trebuie să existe, chiar și după scurgerea celor 2 ani de concediu maternal. Angajatorii profită de orice portiță legislativă ca să concedieze sau să retrogradeze o femeie întoarsă din maternitate. Mamele trebuie însă să știe că au drepturi. Angajatorii care discriminează sunt sancționați cu amendă contravențională, după care femeile, și avem cazuri de genul ăsta, pe baza hotărârii Consiliului Național pentru Combaterea Discriminării, pot merge în instanță și pot cere despăgubiri.
La nivel național, în ultimii 2 ani, 8% dintre femeile chestionate care au fost în concediu de maternitate au rămas fără loc de muncă. În plină criză economică, Filarmonica din Timișoara are un plan ambițios prin care speră să scoată bani din cultură. Cu 10 milioane de euro în centrul Timișoarei va fi ridicat un mall. Clădirea, concepută pe 2 nivele, va găzdui exclusiv obiecte de artă. Mallul cultural va avea și un spațiu de concerte care se poate transforma în sală de sport. Mallul va fi ridicat pe locul fostului cinematograf de vară. Pe o suprafață de 80.000 de metri pătrați vor fi 50 de magazine, un hotel, dar și o parcare de 1.000 de locuri. Este clădirea Filarmonicii și vedeți acest amfiteatru cu hotelul în partea asta, cu cele două tunele. Aici avem o secțiune. Este modul expozițional care este sub scaunele în care vor sta spectatorii. Doar din locurile de parcare, instituția se așteaptă la un profit lunar de 100.000 de euro. Clădirea va fi unică în România. Un spațiu versatil și un spațiu care să aibă veleități ecologice, adică să folosească apa de ploaie ca și apa utilitară, să aibă panouri fotovoltaice și panouri solare, să fie această amfiteatru sub formă unui cuib, ca un fel de clădire bionică. Ideea unui mall cultural mi se pare că e bună, pentru că în subconștientul colectiv al nostru, de pildă, mall-ul e o catedrală, cu toate ghilimele de rigoare, de mondenitate. Ori arta trebuie să se vândă și în asemenea condiții, într-un asemenea decor. Grădina de vară este abandonată de mai bine de 3 ani, astfel locul are nevoie mai întâi de ecologizare. Acțiunea ar urma să scoată din vistieria Filarmonicii câteva mii de euro. Lucrările ar urma să înceapă la finele acestui an. Costurile estimate se ridică la peste 10 milioane de euro. Dacă nu va primi bani de la bugetul de stat pentru mallul cultural, conducerea Filarmonicii din Timișoara se gândește să apeleze la investitori privați. Rămâneți cu noi după câteva minute de publicitate. Revenim cu știri din sport. Spectacol total, asta au văzut fanii care au luat cu asalt sala Olimpia marți la All-Star Game. Slam dunk-uri, alley-oop și nenumărate coșuri de 3 puncte, dar și multă, multă distracție. Asta a oferit timișorenilor cei mai buni basketbaliști din țară. Este un cadou pentru fani și pentru o plăcere pentru noi să jucăm afară din sistem și să fie un spectacol în cel mai frumos mod. M-am distrat, a fost super, publicul a fost super, băieții m-au tratat super, deși a fost pentru prima oară. Nu mă așteptam să fie atât de distractiv și sper și în anul următor să particip, să mă distrez în continuare. După aproape 2 ore de joc, Sudul s-a impus în fața Nordului, dar toată lumea s-a bucurat de spectacolul de pe parchet. Fanii au intrat și ei în joc și au concurat pentru diverse premii puse la bătaie de organizatori. Timișorenii au savurat din plin și concursul aruncărilor de 3 puncte câștigat de Zlatko Jovanović. I'm happy because I win this 3 point. Sunt bucuros că am câștigat concursul. Am fost acasă și știam coșul. Totul a fost însă excelent. Am rămas surprins și mi-a plăcut mult de tot. Cătălin Burlacu din echipa Sudului a fost desemnat însă MVP-ul meciului. Vreau să dedic acest titlu soției mele, care este însărcinată și care probabil m-a privit cu lacrimi în ochi. Cei 2000 de spectatori au aplaudat în picioare evoluția jucătorilor. A fost primul All-Star Game organizat vreodată la Timișoara. Pentru a doua încercare din această seară, Andrei Căpușan! Cel mai așteptat moment al serii la All-Star Game a fost de departe concursul de slam dunk. Publicul i-a trimis în finală pe Adrian Guțoaia și Dominic Arci, iar cei doi au fost la înălțime. Regele slam dunk-ului a fost însă românul Adrian Guțoaia, care a ridicat sala în picioare cu execuția sa. Adrian Guțoaia, energia de final și Ștefan Becala! Am mai pregătit execuția aia o singură dată la antrenament și mi s-a părut interesant să iau un operator. Publicul a receptat bine acest mesaj și a fost câștigător. Am rămas cu toții fără cuvinte. A meritat să câștige. A fost extraordinar. Fanii au încercat să-l imite, iar unul dintre ei a plecat acasă mai bogat cu 500 de lei. Victorie pentru Liga 1, Vali Velce vrea să-și facă planurile pentru primul eșalon cât mai repede. Meciul cu Slatina îi poate duce pe timișoreni cu un pas mai aproape de obiectiv. Nu mă gândesc decât la cele 3 puncte pe care trebuie să le câștigăm în mod obligatoriu. De ce? Suntem obligați
Albioleții așteaptă pe timișoreni la meci și le-au pregătit și surprize. Trei dintre fani vor fi premiați prin tragere la sorți în pauza întâlnirii. Să nu uităm că jocul se va desfășura la Timișoara, unde de partea noastră avem minunatul public și suport al galeriei. Holy al Roslatina se joacă vineri de la ora 18 pe stadionul Dan Păltinișanu. Claudiu Belu și Rover Cârstea vor juca în premieră pe Dan Păltinișanu într-un meci oficial. Cei doi au debutat deja pentru Poli la Oradea, acolo unde atacantul a și reușit o pasă de gol. Am puțin emoții că o să joc pe stadionul Dan Păltinișanu. Nu știu, nu pot să spun prea multe decât că aștept lumea să vină la stadion într-un număr foarte mare. Abia aștept să debutez pe acest stadion, că și timișorean. Sper că o să joc bine, să nu-i dezamăgesc pe fani. Pe lângă promovarea în Liga 1, Cârstea își menține și obiectivul personal, să rămână golgheterul Ligii a doua. Da, normal, asta mi l-am propus de când eram la Pitești, în tur, să devin, să rămân, cum sunt acum, golgheterul Serie a doua. Valivelce are un singur jucător indisponibil pentru meciul cu Alro. Poparadu e suspendat. Goga va reveni în schimb aproape sigur în primul 11, după ce s-a refăcut în proporție de 90%. Tricoul de la All-Star Game cu semnăturile jucătorilor. După ce s-au distrat la All-Star Game, jucătorii, conducătorii echipelor și ai federației, dar și câțiva oameni de afaceri din Timișoara au participat la un bal caritabil, la care au încercat să strângă o sumă cât mai mare de bani pentru doi copii cu probleme fizice. Pentru vitrina cu trofee, fiecare club trebuie să aibă repere culturale. Și o vitrină cu trofee, vă mulțumim încă o dată, domnule Maio, După ce s-a licitat pe rând pentru tricouri mici de basket, dar și de tenis cu semnăturile lui Nadal, Djokovic și Federer, organizatorii au reușit să strângă peste 15.000 de lei. Banii vor merge către un copil care are nevoie de orteze și un altul care va fi operat de cataractă. Cătălin Cazacu debutează în noul sezon de motociclism. Prima cursă e în Grecia, în cadrul Romanian Superbike. Timișoreanul a trecut de la Honda la BMW și va concura în premieră pe motociclete de 1000 de centimetri cubi. A trebuit să luăm de la zero motocicleta asta. Partea premergătoare cursei pot să zic că este bine pregătită. Urmează să ajungem acolo și să încercăm să o adaptăm motocicleta la stilul meu de pilotaj și să scoatem în timp cât mai bun. Cazacu va testa motocicleta direct pe pista de la Serres. Nu a apucat să parcurgă niciun kilometru pe ea până acum. Pe noul motor va participa în cel puțin 3 competiții: Romanian Superbike, Campionatul Balcanic și cel al României. Un obiectiv din punct de vedere al echipei nu mi-a fost trasat, în schimb îmi doresc foarte tare să câștig cel puțin una din competițiile în care voi fi angrenat. Cazacu e încă în cărți să concureze la cele mai importante competiții din lume. Ar deveni primul român care participă la Campionatul Mondial de Motociclism Viteză în paralel cu cel de anduranță. Doresc foarte mult ca amândouă proiectele să iasă, pentru că atunci să poată fi o premieră cu adevărat. În momentul de față, spun, există șanse destul de mari. Prima etapă din Campionatul Mondial de Anduranță are loc pe 14 aprilie în Franța, pe circuitul de la Magny-Cours. Doamnelor și domnilor, jurnalul se încheie aici. Revedem înainte de final principalele știri pe scurt. La ora 6 dimineața. Atmosfera tensionată de la ghișee l-a determinat pe primarul Timișoarei Gheorghe Ciuhandu să-l tragă la răspundere pe directorul Direcției Fiscale Adrian Bodo. Edilul șefului reproșează că nu a gestionat bine situația. Anul viitor, la Timișoara va începe să prindă contur un proiect de 20 de milioane de lei, un institut de afaceri și inovare în sectorul IT. Se anunță noi locuri de muncă și șansa dezvoltării afacerilor. Au adus pe lume un copil, însă bucuria lor este acum umbrită de surprizele neplăcute care le așteaptă la locul de muncă. Potrivit unui sondaj realizat de Insomar, doar 28% dintre mame știu care le sunt drepturile. Puteți urmări știrile noastre și pe pagina de internet analogtv.ro. Dacă ați fost martorul unui eveniment, trimiteți-ne imaginile surprinse pe adresa știrealondanalogtv.ro. Doriți să ne transmiteți o informație care poate deveni o știre? Atunci sunați la numărul de telefon 0256-200-203. Un reporter Analog TV va prelua apelul dumneavoastră. Eu sunt Iulia Pop, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Vremea va fi frumoasă, cu cer mai mult senin și vânt slab, dar iată pe larg datele meteo. În județul Arad, la noapte, vremea va fi frumoasă, cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab. Dimineața, izolat, va fi brumă. Minima nopții va fi de 0 grade Celsius la Arad și 7 la Șiria.
Mâine vremea va fi frumoasă în județul Arad, cerul va fi variabil, mai mult senin dimineața. Vântul va sufla slab, dimineața va fi ceață. Temperaturile maxime vor fi de 16 grade Celsius la Șiria și 19 la Arad. În Calea Severin, în această noapte, vreme frumoasă, cer senin și vânt slab, izolat va fi brumă. Minimele vor fi de 2 grade Celsius în Reșița, 3 în Calea Sebeș, 4 în stațiunea Băile Herculane și 7 în Oravița. Și mâine, în județul Caraș Severin, vreme frumoasă cu cer senin și vânt slab, va fi ceață și brumă dimineața. Maximele vor fi de 17 grade Celsius la Oravița, 19 în Reșița, 20 în Caraș Sebeș și 21 în stațiunea Băile Herculane. Și noaptea timișenilor va fi una frumoasă, cerul va fi mai mult senin, vântul de-abia își va face simțită prezența. Dimineața va fi brumă, iar minimele sunt de 1 grad Celsius la Lugoș, 2 la Jimbolia, San Nicolau Mare și Timișoara. Mâine în Dimiș, vreme frumoasă, mult soare și vânt slab. Maximele vor fi de 19 grade Celsius în Jimbolia și Lugoj și 20 în San Nicolau Mare și Timișoara. La noapte în Timișoara, cer senin, vânt slab și o temperatură minimă de 2 grade Celsius. Mâine va fi vreme frumoasă în Timișoara, cerul va fi senin, va fi mult soare și o maximă de 20 de grade Celsius. Vineri, vremea va fi frumoasă și se va încălzi ușor, cerul va fi variabil, iar vântul va sufla în general slab. Temperaturile minime vor fi de 3 grade Celsius în Caraș Severin, 4 în Arad și 5 în județul Timiș, iar maximele vor fi de 20 de grade în Caraș Severin, 21 în Arad și 22 în Timiș. Sâmbătă, vremea va fi caldă și în general frumoasă. Cerul va fi variabil cu unele înnorări la munte, unde izolat va ploua slab. Vântul va sufla moderat din sector vestic. Spre dimineață, izolat, în zonele joase va fi ceață. Minimele vor fi de 7 grade Celsius în Timiș, Arad și Caraș Severin, iar maximele de 22 în județul Caraș Severin și 24 în Arad și Timiș.